Spikey, hai aici, băiete, hai aici, hai aici. Vrei să fii gândit? Hai, deci să fii gândit, hai aici. Ești unat. Așa, Spikey, așa. Ești bați, încă-și gura ta. Hai după mine, hai aici. Aici, fă-mi băiete, hai. Hai, bine, hai. Dă noroc. Spikey. Dă noroc, Spikey. Dă noroc. Dă-l buța. Dă-l buța aici. Tot să duc la cameră. Uite-te la cameră. Uite-te. Uite-te aici la Dani. Nene, este Dani. Hai, mai pupa. Pupa de mai pupa, Spikey.